Microonde. Cine? Mami, o să-ți dărâmnesc. Vrei să fac buba? Nu. E mereu mâna pe deranjat. Bă, ai un punct alb acolo care mă scoate din sărite. Ce punct Fii alb? atent, deci. Un punct de infecție. Nu fac tare. Dar mă doare. Ia. Ți-am zis că nu fac tare. Rezist odată și gata, da? Stai, că nu pot să mă apropii dacă ți-i ușa. Au! Au! Gata. Hai. Păi aia te doare infecția de acolo. Hai că nu-ți mai dau atunci, îți dau cremă. Gata, s-a dus. Am zis că s-a dus.